vai de mine! Vai de mine, vai! Iertați-mă, vă rog, puțină atenție, se poate. Mi-a dat cu panglica aia în ochi. Iertați-mă, v-am cerut iertare, nu? Oh. Vă rog, poftiți. Mulțumesc frumos. N-aveți pentru ce? Adică aveți. Pentru că era locul meu. Dar eu i l-am oferit. Dacă vreți... Nu. Stați jos. Dacă era altul, rămâneați în picioare. Ce să fac? Acum stau eu în picioare. L-am dat. Păi, tocmai de asta... Nu, stai jos. L-am dat, gata. Mie îmi place politețea. Nu ca alții. Stați bine, nu? Ei, ca în autobuz. Recunoașteți că totuși e mai bine să stai pe scaun decât ca mine în picioare. Dacă vă pare rău... Nu-mi pare rău, stați. L-am dat, gata. Vă rog. Foarte rar vezi un om, așa, ca mine, care să ofere locul cuiva. Și asta numai în anumite cazuri, când e o fată mai frumușică, mai... nu știu cum să vă spun, mai tinerică. Pe când eu, ați văzut. Mergeți până departe? Până la capăt. Adio. Credeam că mai stau și eu jos puțin. Știi ceva? Nu, stați, vă rog. L-am dat, stați până la capăt. L-am dat, s-a terminat. Și era și la geam. Până la capăt nu mai coborâți deloc? Nu! Știi, dacă eu stau la capăt și cobor la capăt, nu mai cobor până la capăt. Da, dar așa departe stați? Da. Dar dumneavoastră unde stați? Unde să stau? În picioare. L-am dat. S-a terminat. Dacă era altul... Dar ce faceți? Cobor! Nu, domnule, stați jos, domnule. Stați jos, vă rog. Dar vă rog eu, doamnă, stați jos acum, stați jos. Am ajuns la capăt! N-am ajuns la capăt. Eu am ajuns la capăt! Ai înțeles? Te rog frumos, te iei loc, stai jos! Am ajuns la capăt, pa! Acum mi-l dă înapoi când trebuie să cobor și eu la prima.